cetatea s-a sfințit Domnului, să ne rugăm.是写多年这个。それをずっと買いました。خليك معنا هلا. Avec لازم معنا واشري. Bonjour aux auditeurs de la radio mondiale. لڑکی په رسمي Singurul său bun era un coș de nuiele în care își ținea alimentele. Gândindu-se că îi face alții leica, iar alții baci. însă nu a de ea înapoi. Atunci, nepăsător, Sihastrul a aruncat monedele într-o fână. Cei de la Dărmănești, cum este oare rânduit obiceiul ursarilor și cum se împacă cetele de urși cu cele de capre. Bună ziua, domnule director Gheorghe Obra, sunteți omul cel avizat să ne aducă, cum se zice, cu ochii minții chiar acolo la paradă, unde vă aflați și dumneavoastră. Bună ziua! Cu deosebită stimă, la mulți ani, 2014 tuturor ascultătorilor România.